Stai, nu te mișca. Ține-mă de mine. Da, eu încă stai într-un picior. Vii tu la ea. Gata. Era să lungit. Cad! Au, hai. La caz. Să cad? Uite filme. Numai eu cad. Hai. Fă-i o gaură. Acolo așa. Stai că-i prea pantă. Stai așa. Străbumbăți. Au. Hai să căutăm în voi. Acolo. Ula, e scurt. Nu mă vede. Dacă